10 și un sfert. Am ajuns la Baia de Fier. Auzi, unde e casca mea? Chiar, unde e casca ta? Ha, ha! Și tu așa mergi în Baschițigoi? Da. Serios? Începe partea frumoasă? Ha? Începe partea frumoasă? Da, da. Uite, mamă, uite, mai las. Cred că mi-e mult aici. Cum e spirala? Greuță, hă? Da. Are și părți în greuțele. Da. Dar mi-a plăcut. 2 sau 3 câte au fost. Toate, în zi 10. Da. Depinde pe cine întreb. Da. Aici o să vă dau o coardă. Nu te prinzi toate? Mișcă. Aha, văd și inelul. Se vede mișto. Inelul sunt multe. Sunt foarte Mă învârteam. Hai, Ioana! Ioana, când ajungi aici, zici că te-ai născut. Eu? Că ai ieșit ca din... Trebuie să fac poză când ies, nu? Da, cum crezi tu? Nu știu nici. Și coborâm cu funia, pe funie? Dar nu putem să coborâm pe funie, că nu avem ale. Coborâm pe alt traseu de via ferată, Ah, am înțeles. care e mai ușor. Vom merge la ciorbă? Mi-a rămas gândul la ciorbă. Bă, e sus aici, la ieșire e un restaurant, ne așteaptă cu ciorbă. Da. Las, A venit pe via ferata ăsta de la Cârciumă și a spus că îi aduce ciorbă lui Dan, Da? premiază. Aha, mi se pare Să corect. se întopuri, premiază cu o ciorbă. Mi se pare corect. Că am venit să fac efort degeaba aici. Vine și Miron Cosma. Mironosița Cosma. Să nu să nu te calcă. Dar nu trage, te rog. Stric bombeurile. A, tu faci poze? Hai mă că te filmez eu și să fac pozele aici. Cu filmat tot. Mihaela? Așa facem. Ok. Stai să-mi bag asta. Te duci pe el, Marius? A? Nu e foarte ușor. Se vede de aici. Poți să te duci, că se întâlnesc traseele aici. Nu se întâlnesc, nu se întâlnesc. Când ajungem coma asta, mai sus un pic. Ăla Dar nu vreau filmare, îmi O să fac și poze. Smile!
mi-ar fi trebuit un pachet, că m-am și pe la coată și pe la genunchi. Ușor că rup stângă. Ce bună e casca. Hai mă, ce ne. Da, la câte julituri, gata, poți să urci, că e filmare. Ah. La câte julituri am, mai aveam și pe cap 2-3. Mă, stai să mă duc tot eu prim. Ba picioare, la șocolie. Unul înainte, 2 înapoi. Ca așa e hora pe la noi. Asta e? Da, mă, aici ziceam să vă fac, dar știți că este o inimă. Da? Ce frumos. Nu vezi? Tu chiar nu vezi? Unde? Uite-o, pui mei, se vede mai mișto de din afară. Hai să vă fac și din interior. Adică eu făceam filmare pe foto iar. Dacă ziceau tău, mi-a căzut și pe ăla, pui. Îmi plac mult bocancii tăi. Mamă, ce mișto e. Inima și la ăla. În picioare. Ia, mai ajungi cu un pic? Știi că mă doare mâna. Nu mai ajungi cu nimic. Mă, mă înfăcește, știi? Hai. Câteodată, da. Piscină! Acolo e parcarea unde am lăsat și noi mașinile. Aici am urcat. Și pe aici se continuă. Nu știu până unde, dar știu băieții ăștia. Văd că e o cruce roșie acolo. Ce zi superbă. Chiar puțin cam cald. Chiar și pentru munte. Hai, Ioana! Hai, Ioana!